Cum ai putea, Doamne, Tu să prelucrezi viața mea? Vreau să vă spun în seara aceasta că singurii care putem să limităm puterea lui Dumnezeu față de noi suntem noi înșine. Uneori noi limităm puterea lui Dumnezeu și cum Dumnezeu ne poate folosi pe noi înșine. Noi, prin acțiunile noastre, poate prin necredința noastră, poate prin frica noastră, reușim să limităm modul prin care Dumnezeu se poate folosi de noi. Vedeți, spune cuvântul lui Dumnezeu în Marcu, în capitolul 6, că la un moment dat Domnul Iisus Hristos i-a trimis pe ucenici 2 câte 2 și le-a dat puterea aceasta să aibă puterea asupra duhurilor necurate. Și la un moment dat vin ucenicii aceștia și încep să mărturisească lui Iisus Hristos cum Dumnezeu a lucrat prin ei. Și spune ei așa: Doamne, ucenicii aceștia au început să scoată mulți dragi și ungeau cu de lemn pe mulți bolnavi și vindecau. Glorie, glorie lui Dumnezeu. Știți ce le-a arătat Hristos prin lucrul acesta acestor ucenici? Că cu Dumnezeu bolnavii pot să fie vindecați. Că Dumnezeu se poate folosi de orice vas care stă la dispoziția Lui și se ofere puterea aceasta. Să-și pună mâinile peste bolnavi și să fie tămăduiți. Glorie, glorie lui Dumnezeu. Să-și pună mâinile peste cei care sunt asupriți de anumite duhuri și ei să primească liberare. La o altă întâlnire de-a lor, Domnul Iisus Hristos stă de vorbă cu mulțimea, stă de vorbă cu ucenicii și hrănește cu 5 pâini și 2 pești o mulțime extraordinară. Mai bine de 5.000 de bărbați au fost hrăniți cu 5 pâini și 2 pești. Știți ce le spune Iisus Hristos acestor oameni? Că cu Iisus Hristos în pustiu se pot face minuni, glorie lui Dumnezeu. Și că cu puținul pe care tu l-ai, dacă îl pui înaintea lui Dumnezeu, se întâmplă lucruri minunate. Spune Domnul Iisus Hristos așa: dragilor, cu Dumnezeu se întâmplă lucruri minunate. Orice om în seara aceasta care vrea să-și pună vasul în mâna lui Dumnezeu, poate să fie prelucrat extraordinar. Ceea ce vă spun și vă motivez în seara aceasta, aș vrea să meditați la lucrul acesta. Doamne, dacă eu îmi pun ființa mea în mâna Ta, oare ce poți să scoți din ea? Cum ai putea Tu să o ștergești? Dragilor, credeți că în vremurile acestea nu mai este nevoie de oameni prin care Dumnezeu să vindece pe alții? Credeți că nu este nevoie de oameni pe care Dumnezeu să-i folosească să săvârșească anumite minuni? Spunea aici fratele Sotirii că Dumnezeu are oamenii Lui pe care îi trimite la momentul oportun ca să toarcă pe unii și pe alții și dăm cinste și glorie lui Dumnezeu. Dar tu poți să fii un astfel de om. Știți care este problema? Unde noi îi limităm pe Dumnezeu. Se îndreptau ucenicii spre Betsaida și călătorea cu corabia pe mare. Și la un moment dat vântul le stă împotrivă. Marea era împotriva lor. Și într-o dată văd pe Domnul Iisus Hristos că se apropie către ei și încep să se teamă. Aceiași ucenici, dragilor, care au scos duhurile necurate. Aceiași ucenici în fața cărora Domnul Iisus Hristos a făcut minunea cu cele 5 pâini și 2 pești. Aceiași ucenici prin mâinile cărora s-au făcut vindecări. În momentul de față au început să se teamă. Cum adică? Se poate să umble cu Iisus Hristos pe ape? Poate Iisus Hristos să umble pe ape? Matei vine și menționează un lucru extraordinar. Doamne, dacă ești Tu, poruncește să vin la Tine pe ape, glorie lui Dumnezeu. Pentru că cu Iisus se poate. Nu mai spune că problema ta Dumnezeu nu mai are ce să facă. Nu spune că ești prea neputincios și că vasul tău nu poate fi de preț înaintea lui Dumnezeu. Dragilor, Domnul Iisus Hristos îi învăța pe acești ucenici: dragilor, cu mine se poate. Cu mine puteți să faceți minuni extraordinare. Prin mâinile voastre eu pot să lucrez. De vasele voastre eu mă pot folosi. Dragul meu, întreabă-te în seara aceasta: vasul meu, cum poate să arate în mâna ta? Ce aș putea eu să fiu în mâna ta și ființa mea? Cum ar putea să fie prelucrată de Tine? Haideți să cântăm cu sora Mihaela împreună cu familia, apoi vă rog că ne va motiva spre următoarea rugăciune și zic ca Dumnezeu să fie lăudat în toate. Amin.